Meditație pentru a avea mai multă încredere în tine. Caută un loc confortabil, întins sau așezat. Închide ochii și oferă-ți permisiunea să fii aici, complet prezent. Inspiră lent și profund pe nas și expiră ușor. Încă o dată. Inspiră încredere și expiră tensiune. Cu fiecare inspirație te simți mai relaxat. Simte cum corpul tău se înmoaie, fruntea se netezește, umerii coboară, respirația ta devine liniștită, naturală. Nu este nevoie să demonstrezi nimic acum, nici măcar să fii perfect. Doar fii aici. Observă undeva în interiorul tău că poate există o parte care s-a îndoit de ea însăși, o parte care s-a comparat, care s-a simțit insuficientă. Acum, acea parte poate în sfârșit să se odihnească. Pentru că adevărul tău este că valoarea ta nu a dispărut niciodată. Încrederea în tine nu trebuie construită din nimic. Ea există deja în interiorul tău. Doar ai uitat uneori de ea. Imaginează-ți acum că pășești într-un spațiu luminos, un spațiu sigur, cald, liniștit. Poate este o plajă la apus, poate o pădure aurie, sau poate un loc pe care sufletul tău îl recunoaște imediat. Observă fiecare detaliu. Doar fii aici. Observă aerul, lumina caldă, sunetele ce se aud în jurul tău. În acest loc ești în siguranță. Aici nu ești judecat. Aici nu este necesar să te compari cu nimeni. Aici ești suficient exact așa cum ești. Inspiră profund și simte cum această siguranță începe să intre în corpul tău, în piept, în stomac, în fiecare celulă. Imaginează-ți acum o lumină caldă în centrul inimii tale, o lumină aurie, blândă, vie. Cu fiecare respirație a ta, această lumină crește. Inspiră și permite-i luminei să devină mai puternică. Expiră și eliberează teama de a nu fi suficient. Această lumină este puterea ta interioară, este vocea ta adevărată, este încrederea care a fost mereu în tine. Pe măsură ce lumina crește, tu începi să îți amintești cine ești cu adevărat. Tu nu ești definit de greșeli, nici de respingeri, nici de părerile altora.
Tu ești mult mai mult decât atât. Simte cum corpul tău începe să se îndrepte ușor și se relaxează. Simte cum respirația devine mai stabilă, ca și cum fiecare parte din tine începe să spună: am dreptul să ocup spațiu. Am dreptul să exist așa cum sunt. Acum, te rog să aduci în fața ta versiunea ta cea mai încrezătoare. Poate ți amintești o versiune din trecut, cea în care ai avut încredere în tine. Dacă nu găsești niciuna, imaginează-ți că acea versiune vine acum către tine. Acea versiune vorbește liber. Acea versiune intră într-o încăpere și nu simte nevoia să se micșoreze. Acea versiune se privește pe sine cu blândețe și respect. Observă-o atent. Ce postură are? Cum respiră? Ce energie transmite? Observă acum calmul din privirea ei, siguranța, claritatea, încrederea, zâmbetul. Această versiune a ta nu încearcă să impresioneze pe nimeni, pentru că știe deja cine este. Te rog să faci câțiva pași și să te apropii de această versiune a ta și să o asculți. Ea îți spune: nu este necesar să fii perfect ca să fii valoros. Ești deja suficient. Vocea ta merită auzită. Prezența ta merită văzută. Permite acestor cuvinte să devină adevărul tău. Poate o parte din tine a avut nevoie să audă asta de foarte mult timp. Respiră și permite inimii tale să se deschidă. Imaginează-ți că această versiune încrezătoare se contopește cu tine. Lumina ei devine acum lumina ta. Puterea ei devine acum puterea ta. Încrederea ei devine acum încrederea ta. Doar simte această energie în tot corpul, în fiecare părticică, în orice celulă. Tu nu mai ai nevoie să te micșorezi și nici să te ascunzi. Repetă în interiorul tău, încet și blând: am încredere în mine. Sunt suficient așa cum sunt.
Merit să fiu văzut. Merit să fiu ascultat. Merit să ocup spațiu. Este foarte bine. Lasă toate aceste afirmații să pătrundă adânc în subconștientul tău, ca și cum fiecare cuvânt rescrie vechile îndoieli. Adu acum în mintea ta câteva momente din viața ta în care te-ai simțit puternic și încrezător. Poate mici momente, poate clipe în care ai avut curaj chiar dacă îți era teamă. Amintește-ți. Ai trecut deja prin atât de multe. Ai supraviețuit zilelor grele. Ai continuat chiar și atunci când ai crezut că nu mai poți. Asta înseamnă încredere. Există mai mult curaj în tine decât îți dai voie să vezi. Și acum doar iei decizia să începi să-l recunoști. Nu mai ai nevoie să te compari. Drumul tău este unic. Ritmul tău este perfect pentru tine. Tot ceea ce cauți în exterior începe acum să crească în interiorul tău. Imaginează-ți acum că navighezi prin viață cu această nouă energie, cum vorbești cu mai multă claritate, cum privești oamenii în ochi. Este mai multă liniște în interiorul tău. Și chiar dacă uneori apare frica, nu te mai oprește, pentru că acum ai încredere că poți face față. Inspiră profund și simte recunoștință pentru tine, pentru tot ceea ce ești, pentru tot ceea ce ai depășit, pentru persoana în care te transformi. Înainte să încheiem, spune în interiorul tău: mă aleg pe mine. Cred în mine. Sunt demn de iubire, respect și succes. Încrederea mea crește în fiecare zi. Și doar rămâi câteva clipe în această energie. Simte calm, simte siguranță, simte putere. Când ești pregătit, te invit ușor să revii. Mișcă mâinile, mișcă picioarele, deschide ochii încet și rămâi conectat la această nouă versiune a ta care are mai multă încredere.